și face parte din mai multe proiecte pe care acest organizație le întreprinde. M-am puțin ciudat, m-am fost invitat pentru că proiectul meu în sine este promovarea culturii, promovarea lecturii și a promovarea culturii, a managementului cultural, mai degrabă a mecanismelor care promovează cultura. Am avut de fapt și posibilitatea de a dezvolta partea de promovare a lecturii, dar am primit o ofertă de la o editură prea puțin înainte de a demara proiectul în sine și n-am avut cum să integrăm un proiect. Experiența proiectului cu lectura, ca să mă leg din asta, a fost oarecum foarte fericită, pentru că proiectul s-a desfășurat în cadrul unei librării, care chiar în timpul desfășurării s-a desfințat. Nu în urma desfășurării proiectului. Iar apoi ne așteptam ca colaborarea cu editorii din sponsorizare în cărți, sperăm să fim un pic mai mare, dat fiind specificul proiectului. Sperăm ca pe viitor să obținem mai multă colaborare din partea editorilor. Proiectul, fiind la organizații studențești, se adresează în mare parte studenților, iar asta